În minutele următoare, să știți că alături de noi pe scenă va poposi o tânără minunată, splendidă. Pe mine m-a cucerit de prima dată când am văzut-o, în urmă cu un an, doi. Este vorba de Amalia Țuțuruga. Ea vine din Salva, are 11 ani și este elevă în clasa a 5-a. Ea ne va interpreta 3 piese deosebite: Mamă, inima mi arsă, Drag mi jocul Someșan și Mândru-i jocul pe la noi. Și ca să vă dați seama de ce spun că este o tânără minunată, cu o voce splendidă. Anul trecut, în 2016, la Apahida, la festivaluri Prin Tradiții spre Identitate, a câștigat marele premiu la prezentarea de costum. De asemenea, a câștigat premiul întâi la un concurs de pricesne, Sfântul Pahomie de la Gledin, iar anul trecut cu toții am avut bucuria de a o vedea în direct la TVR1, la emisiunea Odată în Viață, cântând alături de doamna Maria Butaciu. Așadar, performanță deosebită pentru vârsta sa. Să știți că este o fetiță minunată. Mi-a plăcut și atitudinea ei, foarte hotărâtă, foarte serioasă, nu are emoții. Într-adevăr, are valoare. Așadar, vă rog să o primim cu aplauze pe Amalia Țuțuruga. Bună ziua și bine v-am găsit! Mă bucur nespus de mult că mă aflu astăzi în mijlocul dumneavoastră. Acest cântec pe care îl voi cânta îl dedic tuturor mamelor care au copiii plecați de acasă. Mamă, inima mi arsă, mamă, inima mi arsă, de când am plecat de acasă, de când am plecat de acasă. Nu-mi dă pace inima, nu-mi dă pace inima. Unde ești singura, unde ești singura, singura plină de dor, singura plină de dor. N-ai pe nimeni de ajutor, n-ai pe nimeni de ajutor. N-ai cui spune vorba aleasă, n-ai cui spune vorba aleasă. Copiii-ți-ți duși de acasă,
cine știi juca mai ușurel ca pana la la la. Călașine știi rândul mai ușurel ca vântul mai la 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 la. Jocul știe mi drag la la la. Că mă joacă așezat mai jocul de la noi din sat mai la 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 la. Joacă tățatul la la la. Că să joacă legănat mai cum iubișei un sat mai la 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 la. Să joacă sărbători mai de fete și de fișori mai la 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 la. Mândru-i jocul pe la noi, cu fete și cu fișori. Mândru-i jocul pe la noi, cu fete și cu fișori. Bate pana de păun, la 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 la. Și joacă fișori în drum, la la la. Și bate pana răguț mai, ne-am cuprins frumos drăguț mai. Că la noi duminica, cât e largă iulița. Că la noi duminica, cât e
top, magina și busuioc, le poartă fișori în top și copile. La la la. Tătăgurul să răghească și cu mândru să pornească. Ei, și cu mândru de la noi, măi, să jucăm bani amândoi, măi. Mulțumesc! Felicitări și aplauze pentru Amalia Țuțuruga, rămâi alături de mine. O voce deosebită și o tânără talentată. Îi mulțumim foarte mult pentru clipele frumoase pe care ni le-a dăruit astăzi. Am o întrebare. Tu de când cânti? Eu cânt de la vârsta de 6 ani la ansamblul folcloric Păuna și Salvei, împreună cu instructorul meu, domnul Valer Fodorca. Și cum ai învățat tu să cânti? Sau cum a fost prima dată când ai urcat pe o scenă? Păi, prima dată când am urcat pe scenă a fost extraordinar, mi-a plăcut foarte mult și m-am bucurat alături de cei care m-au ascultat. Deci probabil a fost ceva neașteptat pentru prima dată. Și cine ți-a confirmat acest talent? Cine ți-a spus, ai voce continuă? Aceste cuvinte mi le-a spus chiar mama și părinții mei. Îi felicităm mult pentru acest lucru, felicitări și multă sănătate. Și le mulțumesc din tot sufletul pentru că m-au îndrumat spre cântec, spre bucurie, spre... Le mulțumim și noi foarte mult, într-adevăr așa este. De asemenea, mulțumim mult și părinților și domnului profesor Valer Fodorca de la Salva, care îndrumă cu atât drag niște copii minunați acolo în ansamblu. Noi avem o rugăminte, eu, dar și părintele Zinveliu Gavrilă. Dacă spre începutul acestui spectacol de astăzi copiii de la Bichigiu ne-au cântat balada lui Tănase Todoran, spre partea a doua sau spre finalul spectacolului am dorit să o auzim încă o dată în interpretarea ta. Oare ne face această bucurie? Să ne cânți balada lui Tănase Todoran. Bine. Să băăm deal cu stieșoriș, lângă Salva pe un podiș, într-o zi de primăvară, granișerii s-adunără, jurământul să-l depună, că partea chiar mere strună. Steagul când l-a plecat, un bătrân încanecat, Moș Tănase Todoran, ne-a frecat-o ardelean. Este în fața lor călare și rastește cuvântare. Moș Tănase Todoran, ne-a frecat-o ardelean. Ani îl numără 100 și așa e-ai de mult trecută, cât a lui să întoșa și din gura așa grăia. Steagua este-ai mișinos, slava zi-ți puștile jos, apoi să le rădica
care cum stăpceară unii în temniță băgați, iar alții spânzurați. Nu m-am ajutat doran, mi-a fricat-o veteran. El s-a sfârșit răspărată, până-și e lumea toată. Mândru câmpul bătut e rouă, îi jalesc feșoară nouă și nouă fișori voiniși, dar și amărâți aici. Lângă salva pămășirea și cadru-i plânge demnilă. Mulțumesc! Felicitări, aplauze pentru Amalia Țuțuruga, o voce minunată. Cred că v-a încântat și pe dumneavoastră, o adevărată mângâiere și pentru minte și pentru suflet. Așadar, am aici, Amalia, pentru tine o diplomă de participare pentru promovarea și valorificarea portului și cântului tradițional. Îți mulțumim foarte, foarte mult, îți dorim multă sănătate și mult succes pe viitor, de asemenea mult succes și la școală, dar și pe drumul artistic, că prevăd că vei avea o frumoasă carieră artistică. Puțin mai devreme, Amalia Țuțuruga a fost acompaniată de taraful tradițional Păunița din St. George Băi.